Uite vaca. Eu zic cum îi zice, am uitat. Cum le zice la vacile astea. Mu. Not money. Spitalul. Nu e asta ce fain doarme. Nu mai există care se întâmplă când ne controlăm. Și cazul ăsta au fost mediatizat. Acolo am înțeles că se iau să știa. Hai să dai. Go. Now. You go. Ia-o pe tine. La pantaloni alți. Am pantaloni de schi, dar băi, eu nu mă duc la schi, las-o aici, că nu mă duc. Come e? E faină tu. O, la ăștia? Îi trebuie tot Under Armour. Trebuie, că mi-au tot Under Armour. No, just this one. Ai plătit? Nu are Hollister. Dar nică este Under Armour, uite asta. Chiunele și aici ce ochi are, mă. Uite ce faină e să o iau, are și asta. Ce ochiuri are, direct pe ea s-o țăpat. Îți place? Mie îmi place. Cam e scurtă în mâini, asta e de copii. E de la copii asta. Ai plătit? I told you to go. Ok, let's go. Odie cu graba, uite noi! Ah, after us. Nici e faină. Îmi trebuie o bustieră de culoare asta așa. Se scrie aici Under Armour. E fain asta. Nu, pare stift. Dar nu cred că știți. Eu zic că sunt originali. E fain, fain. Și geaca de schi e faină. Nu mai mi-au și geacă de schi, dar ăștia sunt faini. Și că 6 lei de pe astea, cât? Da. Păi și de oraș sunt faini. E fain, e fain. Nu-s de sală. Sau te alerga pe stadion. Mai merem? Mai mergem? Ia să mergem așa, venim No, așa, hai. așa mai arătă Hai, pe... bun. Mai mergem, normal. Ia, nu era succetă o rocă de asta tipică africană. Ar trebui. Uite că eu la unul acolo, foarte frumos, mi-am cumpărat și eu. Ar trebui, dar nu știu dacă le poartă, că e ceva material de asta Se mai lasă. mole. Se lasă? Când l-ai spălat și cu mâini, așa ca și fusta mea. Serios? Da, atâta e tare materialul cât îi țapă, n-am gândit De-aia spălat. n-am luat, că așa mi se părea n-a purta astea, că ca și cartonul. Nu, când îți spală prima dată, rămâne... Nu. Ai copii, Edi? N-am. Ei, quero comer eu comi. Mai gosto. Ei, quero comer eu Hai să vorbim dacă mă scăpați la piață. Nu, mergem înapoi? Mergem înapoi, dar pe partea alaltă, că unii sunt. Ei, quero comer eu comi. Ei. Ce să fie, fructe? Puste. Hai, fructe. Stai, că am văzut la culoare faine. Ce e asta? Nu. Edi, n-ai văzut nimic frumos? Nu, mă uit.
San Cuvari. 100% să mă împung. Dar de la ketchup, domnule. De la ketchup. Dacă mă opresc, apoi stau. Hai. Hai să mergem. Că mă mănâncă celălalt capul. Ți-ai luat ceva? Materiale de rochii. Două. Prima dată de-abia El e mai mult ca mine, cred că. 30.000. Nu, de 12. Prima dată de-abia am vrut să iau unul Ți-ai luat 3. și am luat două. Dar ce sunt astea? Ha? What is this? What is this? They are fruits. Fructe. Fruits. How much? It's 100. 100 one? 100 each. 200 each. Ești, mai? Să Da, filmezi? stai că nică vine ăsta și ne calcă. Alexandra. Dar în ce le punem? Dacă le ținem în mână, câte ți iei? Câte ți iei? 3. Thank you. Yeah, I wash it and I eat like him. Thank you. Ia-o pe acolo, Lini. Dar nu știu ce fructe îs. Ca să știu ce mânc. Taiță. Și Dana are. Da. Da, ce văd îmi trebuie. Tu știi ce am zis că filmez aici în cantina de la școală? De acolo unii vreau să trec. Hai să mergem. Șupilă ăla cu sculpturile. Șupila ăla merge. Evrei, 4. Da. Nu mai zici, da. Eu nu mai lucru azi nimic. School canteen. Și găina pe ouă. Hai. Uite ce No, ce zici? Și puiul și sacul de cartofi și două plasă. mă, sac în cap. Eu nici n-am văzut sac în cap. Ia stai. În cară. Să chimir că n-au condiții, că au condiții fizică. Ia, și aici la 2000 altitudine. Nu ca mine, eu tot mă îmbrăști. Că duc fructele astea ni până acasă. Apetăți. Nu știu unde obosim. Pe aici. Sper că filmezi. Ia. Nu mai filma. Declară ce ai cumpărat. Război. Ai cumpărat fruți?